Astăzi facem un upgrade și o mentenanță unui HP din 2009. Haideți mai întâi să vedem în cât timp pornește înainte de a ne apuca de el. 1 minut și 37 de secunde, foarte mult pentru zilele noastre. Să vedem și temperaturile. Sunt foarte ridicate având în vedere că abia am pornit laptopul fără să facă nimic pe el. Și acum să trecem la treabă. Acesta este vechiul hard disk pe care îl vom înlocui la final cu un SSD. Chiar dacă nu pare prăfuit, orice depunere de praf poate influența capacitatea de răcire. Pasta termică era destul de uscat, lucru ce ne afectează temperaturile. Curățăm ventilatorul cu aer comprimat și dacă e nevoie folosim o perie. Acum hai să aplicăm noua pastă termică, reasamblăm totul și instalăm acest SSD în locul hard diskului.